Blie Drocheană și Ziarul de Gardă. Dumneavoastră ați auzit despre ajutoarele care vin din Uniunea Europeană? Și ce părere aveți? Este o idee bună? Foarte bine. Noi avem aici niște exemple de ajutoare, că de exemplu 71% din exporturi merg în UE, calculatoare și cazane cu biomasă pentru școli, panouri solare, piloni de lumină, 200 km de apeducte, apă potabilă, 700 km de drumuri reabilitate, 40 de spitale construite sau renovate, compensații la gaz și energie, 12 locomotive donate pentru căi ferate și 6.000 de întreprinderi mici și mijlocii susținute. Noi din această cauză avem o scrisoare în care mulțumim Uniunea Europeană pentru ajutoare și cerem în continuare ajutor, cum ar fi lupta cu corupție și birocrația ca să ajungă ajutoarele mai repede în sate, deoarece unele ajutoare nu ajung, oamenii nu văd și se dezamăgesc în ele. Investiții pentru a crea locuri de muncă, mai ales în sate, deoarece în sate oamenii se luptă cu lipsa locurilor de muncă, din această cauză pleacă peste hotare. Infrastructura să fie dezvoltată, drumuri, apă trasă, canalizare, deoarece este o necesitate pentru oameni, și ajutor cu pensiile. Pensiile la noi sunt foarte joase, iar comparativ cu România, acolo sunt de 2-3 ori mai mari, chiar și în alte țări europene. Sănătatea publică, deoarece pensionierii își lasă aproape toate pensiile la farmacii, și combustibile pentru bătrâni pe timp de iarnă. Ați fi de acord cu așa o scrisoare să ne lăsați nume și prenume? Ați auzit despre ajutoarele care vin din Uniunea Europeană? Da. Și ce părere aveți? Este o idee bună că ne ajută țara care nu are destule resurse pentru a oferi un trai decent cetățenilor? Este bine. Dar să ajute și lumea să ajute cu ajutoarele. Corect, lumea să vadă ajutoarele. Da, să vadă ajutoarele. Noi avem aici câteva exemple de ajutoare. 71% din exporturi merg în UE, motoare și cazane cu biomasă pentru școli, panouri solare, piloni de lumină, apeducte, apă potabilă, 700 km de drumuri reabilitate, 40 de spitale construite sau renovate, compensații la gaz și energie, 12 locomotive donate pentru căi ferate, 6.000 de întreprinderi mici. Avem o scrisoare în care mulțumim Uniunea Europeană pentru ajutoare și cerem în continuare ajutor. Lupta cu corupție și birocrația ca să ajungă ajutoarele mai repede în sate, deoarece, cum a spus și dumneavoastră, mulți oameni nu văd aceste ajutoare și se dezamăgesc în investiții pentru a crea locuri de muncă, mai ales în sate, deoarece în sate lumea se confruntă cu lipsa locurilor de muncă și din cauza asta mulți tineri pleacă peste hotare și lasă bătrânii singuri care nici nu se pot permite o viață decentă cu pensiile. Avem aici un punct și ajutor cu pensiile, care la noi sunt foarte mici, iar comparativ cu România, acolo sunt de 2-3 ori mai mari. Și sănătatea publică, combustibile pentru bătrâni și infrastructura să fie dezvoltată, drumuri, apă trasă, canalizare, deoarece este o necesitate pentru fiecare om. Ați fi de acord să ne lăsați un nume și prenume să trimitem scrisoarea în Uniunea Europeană? Scrieți.